Bună ziua și bun venit la The Deep Dive. Astăzi ne scufundăm într-o singură zi, dar una catastrofală. 23 noiembrie 1942, cunoscută în istoria militară românească drept Ziua Judecății la Cotul Donului. Sursele noastre, jurnale de operații, analize strategice, descriu cum o armată de peste 150.000 de oameni, practic, se-a dezintegrat în 24 de ore. Misiunea noastră: să înțelegem deciziile, sacrificiile și haosul. Să despachetăm asta. Păi, trebuie să pornim de la ideea că ziua de 23 nu a apărut din senin. La miezul nopții, situația era deja critică. Frontul fusese rupt, armata a treia română era deja scindată, o mare parte din trupe era încercuită, restul într-o retragere disperată. Ziua de 23 noiembrie este, de fapt, despre cum situația asta critică a devenit un colaps total. Și totul pare să înceapă cu panică. În spatele frontului, în timpul nopții, la cartierul general de la Morozovskaya se aude un zvon. Vin tancurile sovietice. Și reacția e incredibilă. Personalul de acolo aruncă în aer propriile depozite. Da, de muniții și carburanți. Aici e fascinant impactul dublu. Logistic, trupele care se retrăgeau spre o nouă linie defensivă au găsit ce să găsească. Doar cratere fumegânde. Adică exact resursele de care aveau nevoie pentru a continua lupta. Exact. Dar impactul psihologic a fost poate chiar mai grav. Mă gândesc și eu la asta, pentru soldatul de pe front. Păi da, exploziile din spatele lui semnalau un singur lucru. Totul s-a prăbușit, s-a terminat. Asta a accelerat dezordinea. Și în acest haos se conturează două drame paralele. În interiorul încercuirii, gruparea Lascări primește un ultimatum sovietic, predare necondiționată sau anihilare. Și aici devine, foarte interesant. Și ce face generalul Mihail Lascăr? Trimite un mesaj radio celebru. Ceva de genul: suntem în situație disperată. Am hotărât să luptăm. Refuză categoric să se predea. Un act de curaj aproape nebunesc. Da, un curaj excepțional, motivat de ordine, de onoare și de speranța, complet iluzorie, a unui ajutor german care nu avea cum să vină. Și ironia tragică e că, în aceeași zi, Hitler îi acorda una dintre cele mai înalte decorații germane. Exact. În timp ce trupele lui erau pe punctul de a fi zdrobite. În contrast, un alt general, Ioan Sion, alege o soluție dinamică. O soluție a disperării. Încearcă să spargă încercuirea cu o coloană de 30.000 de oameni. Însă marșul lor se transformă într-un masacru în Valea Zariza. Sursele descriu o scenă teribilă. Artileria română trage în tancurile T-34. Și proiectilele pur și simplu ricoșează de pe blindaj. Apoi, tancurile sovietice accelerează și trec cu șenilele peste tunuri și servanți. Doamne! Și nu a fost o luptă, a fost practic o execuție mecanizată. A demonstrat discrepanța tehnologică. Și lovitura de grație vine la ora 16 la Calaci pe Don, cleștele sovietic se închide, corpurile de tancuri din nord și din sud fac juncțiunea. Ce înseamnă asta concret? Înseamnă că încercuirea e completă, etanșă. Orice speranță de scăpare pentru gruparea Lascăr sau pentru ce mai rămăsese din coloana Sion a dispărut. Din acel moment, comandamentul sovietic a putut să-și concentreze toate forțele pentru a lichida aceste pungi de rezistență, soarta lor a fost pecetluită. Totuși, în mijlocul acestui dezastru, sursele menționează un episod aproape de necrezut. Da, un episod de eroism aviatic. Evacuarea imposibilă a aerodromului Karpovka. Ce s-a întâmplat acolo? Piloții, conduși de Alexandru Șerbănescu, decolează sub focul tancurilor sovietice, cu mecanicii înghesuiți în fuzelajul avioanelor de vânătoare. Au salvat astfel elita aviației române. O mică victorie într-un ocean de dezastru. Da. Dar bilanțul zilei de 23 noiembrie rămâne sumbru. Armata a treia a încetat să mai existe ca forță independentă. Cele mai bune divizii ale sale erau anihilate, iar sacrificiul lor, deși eroic, nu a schimbat cu nimic rezultatul strategic. Sursele concluzionează că la Cotul Donului s-au închis nu doar peste trupurile soldaților, ci și peste iluziile unei campanii purtate departe de interesele naționale. Și asta ne lasă cu o idee de final. Cum modelează memoria unui astfel de sacrificiu
definit de onoare, dar condamnat strategic. Cum modelează asta înțelegerea unui popor asupra războiului și a costurilor sale?